apărării moscheei Al-Aqsa și a locurilor sfinte în parcul Herăstrău. În fiecare an și la sfârșitul lunii Ramadan, în ultima vineri dinaintea sărbătorii de Aid, comunitatea musulmană își dă întâlnire, în general într-un spațiu deschis, unde, împreună, sute de oameni mănâncă și se roagă pentru o lună Ramadan împlinită. Toate instituțiile și fundațiile responsabile de soarta musulmanilor din România au fost prezente la această întâlnire, inclusiv membrii ai corpului diplomatic al ambasadelor unor țări arabe și nu numai. Anul acesta a fost pregătită o masă deschisă în parcul Herăstrău, lângă intrarea de la Arcul de Triunf. În timpul pregătirii mesei, într-un loc încărcat de istorie, am realizat un sondaj de opinie printre participanți, dar și printre audiența formată din oameni curioși. Ce se întâmplă aici? Am citit acolo Ziua Solidarității și Apărării Moscheei Al-Aqsa, zi bine? Și Ramadanul înțeleg că este o perioadă de post a lumii musulmane. Ziua nu se mănâncă, nu se bea, noaptea e liber, înțeleg, să se mănânce, să se bea, se roagă și respectă religia. Păi știu că se încheie Ramadanul și în virtutea valorilor și principiilor promovate de către sărbătoarea Ramadanului și de către cultura islamului, este o manifestare care promovează bunătatea și respectul față de cei care sunt un pic mai, spre exemplu, mai dezavantajați decât tine sau poate să au probleme mai mari decât tine și înțelegerea reciprocă și comunicarea interculturală. Uite, vedem aici, de când m-am așezat, văd că au apărut steagurile României, Palestinei, Siriei. Deci, cred că asta este setul de valori pe care promovează nu numai evenimentul ăsta, ci însăși cultura islam. Cum se vede în roman religia islamică aici? Știți, la nivel general ne lovim cam de aceeași preconcepții, dar asta este strict din cauza manipulării prin mass media, care pompează în mintea oamenilor anumite imagini și dau o tentă de agresivitate culturii islamiste. Știți cum este? Orice cultură, orice religie și orice tip de om are potențial de a fi în egală măsură și rău și bun. Este alegerea noastră a tuturor, dacă vrem să fim buni sau nu. Și dacă vorbim despre religii, absolut toate religiile promovează bunătatea, promovează echilibru și responsabilitate. Ești responsabil de ceea ce faci, nu dai vina pe nimeni, nici pe Dumnezeu, nici pe diavol sau alte echivalente ale lui. Nu, tu ești responsabil de alegerile tale și este responsabilitatea ta să faci ca viața ta să însemne ceva, să nu treci degeaba prin viața asta, să nu urăști și să fii o ființă umană exemplară pe cât posibil, pe cât... De Ramadan e un post al oamenilor al arabilor, cum se spune, așa. E bine că se ține acest post, însă la noi e diferit. Cum te pare arabii aici în România? Sunt mai buni sau mai răi? Sau... N-am auzit să fie ceva rău. Sunt oameni de afaceri, sunt oameni care, mă rog, se căsătoresc pe aici, cu românce, au magazine, știu. Nu? Toată ziua nu se mănâncă până seara târziu, nu? După care toți cu mare bucurie mănâncă și îl slăvesc pe Allah, cred, nu? Da. Da. Și relația cu un musliman sau un arab în țară, ai avut așa? Nu, nu. Cum te se fac? Primul. Bine, dacă spun un cuvânt așa, arab, și prima gând care vine la dumneavoastră, așa de... Nu cred că, nu știu, serios nu vine nimic. Moschee. Moschee, foarte bine. Da. Este sărbătoarea sfântă sau sărbătoarea națională a poporului musulman. Și știți că ține post sau nu, sau cum? Da, postul care nu se mănâncă ziua, ci după apusul soarelui, nu? Până la răsărit poți să mănânci, e adevărat? Nu știu, da? Ok. Pe o perioadă destul de îndelungată, nu? Ai cunoscut niște arabi aici în țară sau nu ai avut șansă? Da, am cunoscut. Cum te se pare? Când spun așa, cuvânt arab, ce vine prima lucru în cap? Păi, când spun cuvântul arab, în primul rând, om care este în Palestina și
poate puțin mai închis la culoare. Comunitatea palestiniană din România se adună pentru a sărbători luna Ramadan. Comunitatea arabă este doar o parte a comunității musulmane din România, veche de sute de ani. Dacă vorbim despre o comunitate arabă, vorbim pentru început de imigranți. Acești imigranți nu s-au stabilit în România într-un număr mai mare decât după 1989. Odată cu venirea lor în România, imigranții și-au adus cu ei obiceiurile și tradițiile cu care, în general, românii, dar chiar și musulmani autohtoni, nu sunt foarte familiarizați. Dacă vorbim despre comunitatea palestiniană, trebuie menționat că, înainte de 89, aceasta era formată în mare parte din tineri veniți în România la studii. În scurt timp au venit și alți oameni, cu familiile lor sau care au format familii mixte, cu scopuri diverse, de la afaceri, la medicină, la inginerie. Toți acești oameni se întâlnesc în timpul a câteva zile din Ramadan pentru a sărbători, a sta împreună, a mânca și a discuta despre subiecte de interes comun. În astfel de zile nu lipsesc membrii importanți ale diferitelor instituții sau organizații care reprezintă comunitatea palestiniană și interesele acesteia, precum Uniunea Studenților Palestinieni, Asociația Medicilor și Farmaciștilor Palestinieni în România sau Liga Palestiniană din România. Membrii corpului diplomatic nu puteau lipsi, de aceea excelența sa, ambasadorul autorității palestiniene în România, a fost prezent la această adunare. Este o masă organizată cu ocazia Ramadanului, este organizată de comunitatea palestiniană de România, ca să simțim spiritul și Ramadanului, care în general lumea se apropie, orice problemă cu orice om trebuie rezolvată. Noi ne place în general Ramadanul pentru că ne apropie foarte mult unul de altul, ne apropiem foarte mult de Dumnezeu și schimbăm multe experiențe, asta în asemenea întâlniri. Deci este obiceiul comunitatea palestiniană să face același întâlnire anual? Da, de obicei în fiecare an se organizează o masă sau două în fiecare an. În timpul Ramadanului mai organizează și alte instituții palestiniene care există pe teritoriul României, cum e Asociația Medicilor, urmează să facă, mai este Organizația Femeilor Palestiniene din România, care și mai organizează de când în când. Cum e o zi de Ramadan la un palestinian în România? În România este un număr mare de palestinieni și aproape ne simțim exact ca și acasă, dar totuși rămâne într-o țară unde se face Ramadanul, care 100% toți lumea ține Ramadanul. Aici mai ne întâlnim și cu prieteni români care nu țin, care devine puțin mai greu să ții o zi de Ramadan, dar trecem peste zilele respective. Romanii să respecte obiceiul că țineți Ramadan, nu mâncați nobat, să înțelege că chestia asta? Încă o dată că n-am înțeles. Romanii să înțelege chestia că aveți Ramadan, nu mâncați nobat, să respecte obiceiul ăsta? Deci cei care cunoaștem, deci prietenii apropiați respectă, adică ne invită după mesele de Ramadan, dacă e cazul de invitație de ziua de naștere, organizează după ora de apus. Nevestele noastre româncele care suntem căsătoriți tot respectă, în sensul că nu mănâncă în ziua, nu fumează în fața ta, ca să te ajută să te traversezi ziua cu ușurință. Și copiii noștri încercăm să învățăm obiceiurile, să învățăm și religia noastră. Dar știți că avem o vârstă anume care ai dreptul să ții Ramadanul, deci peste, mi se pare, 12 ani sau 10 ani. De la 10 ani încolo, atunci trebuie să țină. Și începem de mici să învățăm că e Ramadan, cum e obiceiul de Ramadan, ca să rămână și cultura prezentă între noi. Avantaje și dezavantaje Ramadanului între România și Palestina? Aici aproape încercam să facem același atmosferă de Ramadan în România, exact ca și la noi, dar nu reușim exact cum e la noi. Mai ales că comunitatea din jurul nostru nu are nicio legătură cu Ramadanul și în cursul dimineții nu simți Ramadanul, mai mult spre apus. Când ne ducem la restaurante arabești, ne întâlnim cu mulți arabi și palestiniani și musulmani la restaurante și atunci simți atmosfera Ramadanului. Dar dimineața la muncă și la asta nu prea simțim, pentru că toți din jur sunt de altă religie, religia creștină, care au alte posturi și nu țin obiceiul și atunci nu simți spiritul de dimineața până la apus. Acasă încerci să faci și atmosfera, dacă nu te duci la restaurant,
prin invitația niște prieteni, facem la grup o masă și atunci încercăm să facem o atmosferă plăcută de Ramadan, să seamănă cu acasă, dar niciodată nu ajunge ca și acasă. Suntem invitați comunitate Palestina, care suntem aici palestiniani din București și din România. Sunt pentru masă de sărbători Ramadan, sunt oameni cu familia și tot ce sărbătorim pentru noi Ramadan e luna sfântă. Și luna, sărbătorile, toată luna și ținem de bos și începem împreună să fim cu familia și ca palestiniani suntem aici, comunitate și prezent ambasadorul statului Palestina în București. Zilnic veniți aici și luați masa? Nu suntem zilnic, întotdeauna aproape suntem acasă, luăm masă. E problema când suntem mult așa și invitat toate comunitatea, suntem la restaurant are capacitate mai mare. Da. Și de obicei că veniți de mai multe ori sau numai o dată? Mai venim, cu invitat, așa, capacitate mai mică, mai venim. Veniți în familie sau numai bărbați? Suntem cu familia, pentru Ramadan, pentru noi sunt împreună cu familia și prieteni, ce mai bine, așa este specificul Ramadan, adică să fie familia, să fie unit. Cum vedeți Ramadan în România? Mai ușor sau mai greu cum în Palestina? Nu, sunt leger foarte bine ca acasă, exact. Noi sunt cetățean român de origine palestinian, exact ca acasă. Suntem aici, suntem bine, foarte bine. Adică dificultate, dezavantaje, nu? Nu simțim ca acasă, avem locuri de rugăciune, avem toate elemente care trebuie, avem prieteni, suntem ok, ca acasă, exact. Acum am vorbit cu cineva și mi-a spus că aici e mai dificil pentru că ziua e mai lungă. E adevărat, ziua mai lungă, asta este, și vara mai caldă, e problema, să știi, este o voință. Dacă este o voință și credință, trecem de toate greutatea asta. Dumnezeu să ajute. De când ați fost în Palestina, în țara dumneavoastră? Un an de zile. Eu mă duc des și de un an de zile. N-am fost și următoarele lunele să mă duc acolo. Și ați fost în Ramadan acolo? Da, am sunat și acolo e bine cu restul de familia, știi? Și aici este familia mai puțin, acolo mai mare. Tot e bine, am fost și pe acolo și pe aici tot normal. Ramadan este postul musulmanilor. Deci nu se mănâncă de la răsăritul soarelui până la apus. Se ține post, abstinență de la mâncare, de la lucrurile urâte, de la vorbe necuvincioase. Româncă sunt. Da. Căsătorită cu un palestinian. Da, toată familia. Și copiii țin post. Dar țin post decât până la prânz. Nu este greu. Dacă îl iubim pe Dumnezeu, nu este greu. Dulciurile, o încântare a gusturilor